Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. În cameră s-a lăsat tăcerea când Halil Ibrahim a luat microfonul. Nu erau camere de televiziune, doar prezența inevitabilă a presei și murmurul latent al anticipării. Cu o față senină, dar cu ochii plini de hotărâre, actorul a decis să rostească acele cuvinte pe care le ținuse atât de mult timp pentru el, rezistând hărțuirii titlurilor și zvonurilor. A făcut-o direct, fără înfrumusețări, dar cu o fermitate care nu lăsa loc de îndoială. Voi spune asta pentru ultima dată, a început el, tot ce ține de căsnicia mea clarific astăzi și nu voi mai vorbi despre asta. Publicul și-a ținut respirația. Era neobișnuit să-l vezi pe Halil Ibrahim atât de direct, atât de dispus să expună o parte din viața sa pe care o păzise întotdeauna cu zel. Ani de zile, numele său fusese legat de aventuri amoroase de pe ecran, de povești trecătoare atribuite lui de presă și de tăceri care lăsau loc speculațiilor. Dar de data aceasta, el alesese să vorbească. Și nu a fost o clarificare superficială. A fost o mărturisire atent întreținută, un fel de catarsis publică executată elegant. Nu sunt căsătorit. Nu am fost. Și nu divorțez de nimeni, a spus el cu o pauză între fiecare propoziție, ca și cum ar fi vrut ca fiecare cuvânt să fie întipărit în mintea celor care ascultau. Zvonurile care îl legau de logodne secrete, căsătorii ascunse sau despărțiri dramatice au fost demontate în câteva secunde. Dar nu a făcut-o cu furie, ci cu un ton matur, aproape paternal, care părea mai degrabă menit să protejeze pe cineva decât să se apere pe sine. Rețelele de socializare s-au aprins în câteva minute. Unii nu au putut să creadă. Alții, ușurați în secret, au sărbătorit-o ca pe o victorie pentru inimile lor credincioase. Adevărul este că Halil Ibrahim spusese ceea ce mulți voiau să audă și ceea ce alții se temeau să confirme. Cu declarația sa, a deschis calea pentru a privi înainte, fără greutatea bârfelor care îl bântuiau ca niște umbre. El era, stând în fața lumii, spunându-și adevărul. Dar nu s-a oprit aici. Cu un calm care contrasta cu frenezia pe care o provoca afară, a continuat. Am iubit, da, ca toată lumea. Și am fost rănit și eu. Dar inima mea nu este marcată de hârtii sau semnături. Ceea ce am trăit păstrez în mine. Cuvintele lui aveau acel ton poetic care îl caracterizează, ritmul cuiva care, chiar și în cel mai dur adevăr, găsește o modalitate frumoasă de a-l exprima. Halil Ibrahim nu se justifica, pur și simplu își povestea umanitatea. Au fost cei care au interpretat această mărturisire ca o ușă lăsată întredeschisă, pentru că, în refuzul căsătoriei, nu negase iubirea. A spus clar că sentimentele sale erau reale, că povestea lui era țesută cu momente intime, dar nu formale. Și asta, cumva, se potrivea perfect cu imaginea pe care publicul său o are despre el. Un om pasionat, da, dar rezervat, dedicat, dar prudent. Camerele i-au surprins profilul în acel moment în care privea podeaua, poate reluând mental scene despre care nimeni altcineva nu știa. Se gândea la cineva? Despre o iubire care nu a existat niciodată? Despre una care încă așteaptă? Publicul nu va ști niciodată. Dar acel moment de tăcere a fost suficient pentru a-l umaniza și mai mult. Halil Ibrahim, în acel moment, nu mai era doar un actor. Era un om în căutarea păcii. Și-a încheiat declarația cu o frază care i-a dezarmat pe toți. Sunt recunoscător pentru iubirea pe care o aveți pentru mine. Dar vă rog să-mi iubiți și tăcerea. A fost o rugăminte blândă, dar puternică. O reamintire că, în spatele fiecărui personaj, există o persoană. Cineva care respiră, simte și are nevoie de spații în care ecourile zvonurilor să nu-l ajungă. Când a părăsit podiumul, a făcut-o fără să se uite înapoi. A mers cu demnitatea intactă,
fără drama unei scene repetate. Nu au fost lacrimi, nici aplauze. Doar un murmur respectuos care s-a transformat în admirație. Pentru că foarte puțini reușesc să fie atât de transparenți fără să piardă misterul. Și Halil Ibrahim reușise. Întrebările care rămăseseră în aer nu păreau să mai conteze. Cine a fost marea lui iubire? Cine i-a inspirat cântecele și tăcerile? De ce acum, de ce astăzi? Toate acestea s-au dizolvat sub forța adevărului său. Un adevăr care nu mai avea nevoie de înfrumusețări sau declarații viitoare. O spusese pentru ultima dată. Și acea ultimă dată fusese suficientă. În afara sălii de concerte, fanii au început să lase flori la ușa studioului. Nu din milă, ci ca o dovadă de respect. Pentru că atunci când o vedetă decide să vorbească din inimă, merită nu doar atenție, ci și tandrețe. Halil Ibrahim câștigase încă o dată afecțiunea profundă a celor care îl urmăresc. Dar acum dintr-un loc diferit, cele ale empatiei. Sunt cei care cred că, cu această declarație, închide un capitol. Că a pus capăt murmurului constant care îl înconjura și că se deschide către o viață nouă, mai liberă, mai conștientă. Și poate că este adevărat. Pentru că există momente când trebuie să purifici aerul pentru a respira mai bine. Și Halil Ibrahim a făcut-o cu cuvinte ferme, dar fără a răni pe nimeni. Zilele următoare vor continua să fie pline de opinii, teorii și emoții. Dar singurul lucru care va rămâne scris cu cerneală de neșters va fi această frază. Spun asta pentru ultima dată. Pentru că în ea, Halil Ibrahim a pus capăt unui capitol plin de umbre și a început un altul plin de lumină. Și a făcut-o în felul său. Poate că nu vom ști niciodată exact cu cine a vorbit. Dar cu toții simțim că, într-un fel, ne-a vorbit. Celor pe care i-am iubit în tăcere, celor pe care a trebuit să-i tăcem din dragoste. Halil Ibrahim nu a făcut doar o declarație. A dat o lecție. Una despre demnitate, respect și importanța de a trăi cu o inimă curată. Pascali.